Aurelian Preda a fost vânzător într-o piață din Curtea de Argeș, înainte să devină cântăreț. Aurelian Preda a avut o copilărie marcată de moartea tatălui său, care era un om realizat. Rămas fără principalul sprijin financiar al familiei, Preda s-a angajat la 16 ani într-o piață din Curtea de Argeș. De la 16 ani și-a luat viața în piept și a muncit la un aprozar. Tatăl lui a fost un om influent în zonă, un om respectat, a lucrat în domeniul achiziției fructe. Deschidea cam toate ușile, iar șeful lui a fost un om care i-a marcat copilăria. Nu era ușor, el rămase cu mama lui, cu sora lui, natul, nepoții pe care i-a crescut ca pe proprii copii. A fost nevoit să muncească pentru că rămăseseră cu niște datorii și a trebuit să le acopere, virgulă, a povestit micușor Iordan în documentarul Testament, virgulă, dedicat lui Aurelian Preda. Îi înghețase mâinile, își cărea singur marfa, episodul este confirmat și de domnul Velea, dirigintele din școală a lui Aurelian Preda. La câțiva ani l-am văzut în piață, la Curtea de Argeș, vindea portocale, mere. Era cu prietena lui. Chiar cumpăram de la el, mi făcea plăcere să mai vorbesc, să mai schimbăm cuvinte. Era într-o iarnă și îi înghețase mâinile. Era afară, vă dați seama. Își cărea marfa să așeze pe tarabă. I-am zis, tu nu găsești ceva cu vocea ta, să te duci mai departe. Ai făcut canto la școala populară de artă. Îmi iese în pam și mă înțeleg bine cu prietena, virgulă, a zis el. Munceau amândoi. Ulterior am aflat că a rămas cu prietena, după care prietena a plecat în străinătate și de atunci nu mai știu. A povestit bărbatul când, conform dirigintelui lui Preda, acesta a plecat la un moment dat din țară și a locuit în Italia, în speranța că va reuși să strângă niște bani cu care să-și ajute familia. Nu a rezistat însă prea mult și s-a întors acasă, acolo unde și-a început cariera muzicală. Aurelian Preda a murit în urmă cu 3 ani, la vârsta de 47 de ani, din cauza mai multor afecțiuni.